Tabără atipică săptămâna aceasta în județul Mureș. 134 de copii de pe Valea Târnavei Mici s-au pus pe distracție taman în mijlocul pădurii. Zeci de corturi au împânzit Poienița, care timp de 7 zile le-a devenit casă, iar tinerii se pare că nu duc deloc dorul celor dragi. Fără calculatoare, telefoane mobile sau apă curentă, doar cu jocuri didactice menite să le scoată la iveală spiritul de echipă, micuții s-au adaptat perfect în sânul naturii. Nici că ar mai pleca acasă. Și-au dat întâlnire în mijlocul pădurii și au uitat de civilizație. 134 de copii cu vârste cuprinse între 10 și 14 ani participă în aceste zile la o tabără cum rar ți-e dat să întâlnești. Apa e adusă cu cisternele, pivnița e improvizată sub pământ, iar peste 60 de corturi în care se adăpostesc micuții au împânzit pădurea. Cei care de 8 ani încoace le pregătesc copiilor distracția în sânul naturii sunt membrii Asociației Tineretului Maghiar de pe Valea Târnavei Mici. Această muncă, de fapt, începe cam în februarie, pentru că trebuie pregătite documentațiile, afișele pentru copii, ca să știe când este tabăra, documentațiile, aprobările, partea financiară, deci pentru sponsori, pentru finanțări nerambursabile. Cred că în această tabără tinerii care participă vor obține sau eventual întâlnesc asemenea lucruri care poate până în momentul de față în viață nu le-au întâlnit. Deci, în primul rând, munca în echipă. Prichindeii au în fiecare zi un program pus la punct în cele mai mici detalii. 13 profesori supraveghetori, 6 asistente medicale, precum și câțiva instructori pedagogici, sunt cu ochii în permanență ațintiți asupra copiilor. Aceștia au zilnic 3 mese asigurate și nu au plătit decât 100 de lei pentru 7 zile de distracție garantată. Jocuri, concursuri, dar și muncă. Nimeni nu va pleca din tabără cu mâna goală, deoarece prichindeii vor deprinde tehnica confecționării mărgelelor sau chiar tactica migăloasă a picturii pe sticlă. Astfel, fiecare va duce acasă câte o amintire frumoasă. Sunt multe activități distractive, avem și timp liber să ne jucăm. Este un program bun, deci sport, distracție, toate feluri și mă simt bine. Este al 4-lea an când vin și voi mai veni. Aici cunosc mulți copii cu care mă prietenesc, fac noi prieteni, mă distrez. Am pregătit pe de o parte activități care să faciliteze cunoașterea între participanți, având în vedere că sunt 120 de copii, în jur de 120 de copii și aceștia au fost împărțiți în 6 grupe. Elevii se mai pot bucura de liniștea și frumusețea naturii până duminică, când vor fi nevoiți să se întoarcă la casele lor. Organizatorii sunt însă convinși că și-au atins țelul și în acest an. Prieteniile care s-au legat departe de ochii lumii vor dura cu siguranță o viață.